Cât timp durează construcția unei piscine? Piscina supraterană, cum este asta din showroom de la noi, e într-adevăr cea mai rapidă variantă de construcție a unei piscine, pentru că nu necesită excavație și autorizații. Construcția propriu-zisă a pereților durează 5-6 zile, montajul instalațiilor și echipamentelor 2-3 zile, iar dacă dorești montajul unei plaje și a unei scări de acces, mai sunt 2-3 zile. Piscina subterană prefabricată. Și această variantă este una rapidă, însă aici avem excavație, căratul pământului, realizarea plăcii din beton, după care venim cu montajul piscinei, a instalațiilor, a echipamentelor, în total 4-5 zile. În continuare avem lucrări de încărcare cu apă, concomitent cu lucrări de umplere și compactare în jurul piscinei. Aici sunt vreo 2-3 zile, după care urmează realizarea plajei, iar în funcție de finisaj și de designul curții, aici putem să mai adăugăm încă 5 zile lucrătoare. Și varianta de piscină din beton, care o putem personaliza. Să luăm de exemplu o piscină de 10 metri pe 4 metri, clasică, cu adâncimea apei de 1,5 metri. Avem etape de excavație, împrăștierea pământului sau căratul pământului, realizarea plăcii radier, construcția pereților, montajul echipamentelor, instalațiilor și racordarea cu camera tehnică. Ca și la piscina prefabricată avem etape de umplutură în jurul piscinei, compactare, lucrări de realizare a plajei, montajul bordurii perimetrale, în total 7-8 zile lucrătoare. Montajul finisajului interior. Aici avem două variante. Putem merge cu membrană liner PVC, care poate dura undeva la 3-4 zile, sau cu hidroizolație și placare ceramică, care poate să dureze de la 12 la 15 zile lucrătoare. Tu pe care ți-ai dori-o? Piscina supraterană, piscina subterană prefabricată sau piscina subterană din beton? Anunță-ne în comentarii și nu uita să ne dai un like și să ne urmărești și pe contul nostru de YouTube Piscine Pacific.